Ce-o fi? Aoleu, cum să desfaci astea? Hai, urcă tu. Aoleu. Închid ușa. Aoleu, ce-o fi acolo aici? Cupatul la cățelușii, mă! Ce e? Cu ce e? Cupatul la cățelușii! Aoleu, ce frumos cupatul la cățeluși. Păi stai. Mai stai un pic, că nu-i Mai deschis. stau un pic. Wow! Wow! Wow, ce frumos! Ia. Poți? Te ajut? Cu cine s-a mutat tine? Cu mine. Cu tine? Da? Cum cu tine? Ia, super. Ia să-l desfacem repede. Stai, că poți să-l vezi. Ia Ia să vedem noi. Stai să vedem noi, să vedem. Wow! Ia. Ia. Scoate tati ăla de la spate, care e o siguranță. Ia. Wow! Ia să vedem și pe asta. Scoate tu siguranța, tati. Așa. Vezi că are o siguranță, scoate pe asta de aici. Wow! Wow!